Guvernul majorează pensiile și alocațiile. În ședința executivului de astăzi au fost aprobate creșterea punctului de pensie, majorarea pensiei minime, dar și creșterea alocațiilor. Discutăm despre toate astea cu consultantul economic Adrian Negrescu. Bună seara! Bună seara, mulțumesc pentru invitație. S-a rezolvat până la urmă, s-a ajuns la compromis între cele două părți principale ale coaliției. Acum depinde pe cine întrebi, nu, Adrian Negrescu, cât de mare e victoria asta. PSD o să spună că e foarte importantă, PNL o să spună că nu sunt bani. Ce-am obținut, de fapt? Atât s-a putut, din punct de vedere financiar, economic și bugetar. Pentru că aceasta este. Și oamenii trebuie să știe că 10% creștere de pensie înseamnă la o pensie medie în România de undeva de 1600 de lei, înseamnă 160 de lei. Cu atât că îți crește pensiile de la 1 ianuarie. Ia gândiți-vă ce înseamnă asta atunci când te duci la cumpărături. Ce poți face cu 160 de lei în momentul de față în România, în condițiile în care cartofii s-au scumpit cu 23%, uleiul cu 20%, pâinea a crescut cu 8%, nu mai spun de celelalte legume și fructe care au creștere între 15 și 40%. Deci, ăsta este nivelul la care statul își permite în acest moment să susțină situația din zona pensiilor și, din păcate, spre asta ne îndreptăm, spre o sărăcire tot mai puternică a acestei pături sociale, care reprezintă o mare parte din populația României, aproape 5 milioane și ceva de oameni care în acest moment, practic, sunt puși în fața unei situații limită, pentru că să nu uităm un lucru. Care este coșul de consum al pensionarilor? Păi, în primul rând, alimente de bază, utilități, și acolo avem creștere de prețuri de peste 50%, și apoi medicamente. Și medicamentele s-au scumpit semnificativ în România. Dacă duci într-o farmacie, acum vei vedea creștere de prețuri între 30 și 50% față de anul trecut, la medicamentele astea care au legătură cu uzul pensionarilor. Avem câteva forme de sprijin, să zicem, compensarea asta pentru facturile la energie și un ajutor valabil o singură lună, deocamdată, cel puțin, pentru luna ianuarie, nu? Pentru cei cu pensii mai mici de 1600 de lei, astfel încât să ajungă nivelul lor la 2200 până la urmă. A fost o mică păcăleală că toată lumea va primi aceeași sumă. De fapt, nu. Vor primi toți până la 2200 de lei. Dar e și asta ceva. S-a schimbat modificarea pentru că, într-adevăr, și-au dat seama că volumul financiar pe care ar fi trebuit să-l achite prin acea primă, că nu pot să-i spun altfel, de 1200 de lei, era mult prea mare. Motiv pentru care încercăm să ajutăm, într-adevăr, pe pensionarii care sunt cei mai vulnerabili. Vreau să te întreb dacă ai senzația că lucrurile astea o să se permanentizeze sau o să fie pe o perioadă mai mare decât cea anunțată inițial. Ce-ți spune intuiția? Nu, pentru că în momentul de față deficitul la buget de pensii undeva la nivel de 16 miliarde de lei și nu au de unde să aducă bani pentru a acoperi acest deficit decât din creștere de taxe și impozite sau din împrumuturi, pentru că din reducerea evaziunii fiscale încă nu am dovedit faptul că suntem capabili să facem mai mult decât am făcut în ultimii 10 ani. Trebuie spus un lucru și oamenii trebuie să știe acest lucru, faptul că acest ajutor se dă numai în luna ianuarie, urmează facturile februarie, martie, iar din aprilie urmează adevăratele scumpiri în România, pentru că atunci vor fi volum. Astfel încât vom plăti facturile reale, care vor fi cu cel puțin 50% mai mari inclusiv în cazul pensionarilor. De asta și ziceam, dacă nu cumva odată creat precedentul, și așteptările o să vină în direcția asta, dar și retorica politică să vină în întâmplare și mai departe. E cat, ne spui. Adică nu vor fi bani. Da, nu știu dacă ne mai auzim, Adi Negrescu. Întrebam dacă va fi complicat să vor găsi banii ei. Știi ce mă îngrijorează cel mai mult? Da. Știi ce mă îngrijorează cel mai mult? Faptul că vedem un discurs de genul vom vedea ce facem în continuare după ce vom trece din această zonă de legea consumatorului vulnerabil. Pentru cei care au salarii mici, pentru familiile cu mai mulți copii, nu există o schemă de ajutorare acestor multe victime colaterale în acest bol a inflației în care statul e printre principalele acțiuni printre principalii jucători, pentru că această inflație în România, de cine a fost făcută și a fost stimulată? De companiile publice de gaze și electricitate, Romgaz, Hidroelectrica, Nuclearele Electrica, care au crescut prețurile până la cer și au luat profituri fantastice într-o perioadă în care ar fi trebuit, dimpotrivă, să stăvilească în prețurile și să ajute economia românească să nu intre în această criză profundă, în această stagflație spre care ne îndreptăm. Explicațiile lui Adrian Negrescu la finalul ediției de astăzi. Silviu Mănăstire, dosar de politician. Imediat, rămâneți cu noi.